Somnul insuficient sau excesiv duce la paralizia în somn și la vise lucide. Ce ne pot spune întâlnirile cu moartea despre creier? Relevă ketamina natura experienței în afara corpului? Experiențe în afara corpului. Frică sau revelație? Un blogger celebru a împărtășit o poveste despre vise paranormale. Incidență crescută în carantina COVID-19 a paraliziei în somn la narcoleptici. Bun venit la Face Today! Acesta este primul canal de știri despre vise lucide, paralizie în somn și alte stadii ale fazei. Dacă ați pierdut ultimele noutăți de pe site sau rețelele noastre sociale, v-am pregătit o revizuire video completă. Somnul insuficient sau excesiv duce la paralizia în somn și la vise lucide. Oamenii de știință au găsit o corelație între durata somnului, visarea lucidă, paralizia în somn și experiențele în afara corpului. Persoanele care dorm mai mult de 9 ore pe zi sunt mai expuse riscului decât altele, potrivit Phase Research Center. Articolul scris de cercetătorii ruși Mihail Raduga, Oleg Kuyava și Natalia Shevchenko, ce a fost publicat în noiembrie 2020 în revista Medical Hypothesis. Într-un sondaj efectuat pe străzile Moscovei, aproape 1000 de trecători au răspuns la întrebări despre experiențele lor de stările de fază, cum ar fi visul lucid, paralizia în somn, experiențele în afara corpului și trezirile false. Rezultatele au arătat că 88% dintre participanți au experimentat unul din aceste fenomene cel puțin o dată. Mai mult, 43% din respondenți au declarat că se confruntă cu una sau mai multe din aceste stări în mod regulat. 71 dintre participanți au raportat că au experimentat cel puțin un vis lucid, în timp ce 24% au suferit de paralizie în somn, 45% un episod de trezire falsă și 48% o experiență în afara corpului. Prin urmare, toate aceste stări s-au dovedit a fi corelate. Dacă o persoană s-a trezit adesea că se confruntă cu paralizie în somn, atunci e probabil să aibă vise lucide. Cercetătorii au remarcat că experiența pozitivă a stării de fază a fost direct legată de durata somnului participanților. Astfel, respondenții care au dormit mai puțin de 6 sau mai mult de 9 ore pe zi au avut mai multe șanse să experimenteze paralizie în somn și alte fenomene de fază. Și, cu fiecare oră de somn suplimentară sau pierdută, această probabilitate crește. Persoanele mai tinere au avut mai multe șanse să experimenteze vise lucide decât respondenții cu vârsta de peste 60 de ani. Este demn de remarcat faptul că aceasta este prima publicație academică care folosește termenul fază, chiar dacă termenul în sine a fost folosit de practicienii viselor lucide și a experiențelor în afara corpului din 2004. Ce ne pot spune întâlnirile cu moartea despre creier? Un bărbat pe nume Kevin aproape că a murit într-un accident de motocicletă care l-a lăsat inconștient. În timp ce se apropia de punctul de coliziune, viața i-a fulgerat în fața ochilor. După incident, când Kevin zăcea nemișcat, crede că sufletul i-a părăsit trupul. Acesta a fost un moment în care Kevin l-a întâlnit pe Isus, potrivit unui articol publicat la 3 noiembrie 2020 în tabloidul britanic Express. Oricât de senzațională ar părea, experiențe precum cea a lui Kevin nu sunt neobișnuite. Oamenii de știință asociază experiențele în apropierea morții și viziunile divine cu un val de activitate în creierul uman. Neurologul Christoph Knoch, într-un articol recent pentru Scientific American, explică modul în care funcționează creierul nostru în condiții extreme. Întâlnirile cu moartea apar în condițiile care pun viața în pericol atunci când corpul este rănit. Pacientul e în stare de șoc sau își pierde cunoștința. Aproximativ 1 din 10 pacienți care suferă un stop cardiac într-un spital are un astfel de episod. În acel moment, acesta poate experimenta ameliorarea durerii, un sentiment de pace, apariția unei lumini puternice la capătul unui tunel, separarea de corp, senzația de plutire asupra acestuia sau chiar zborul în spațiu. Există câteva explicații fiziologice de bază pentru aceste senzații, cum ar fi îngustarea progresivă a vederii tunelului datorită scăderii fluxului sanguin către periferia optică a retinei. Când creierului îi lipsește fluxul de sânge și oxigen, pacientul își pierde cunoștința și electroencefalograma indică o linie plată. Totuși, motivul pentru care creierul nostru percepe lupta pentru a-și menține funcțiile ca ceva pozitiv, mai degrabă decât să provoace panică și alarmă, rămâne un mister științific.
Relevă ketamina natura experienței în afara corpului? Ketamina este un anestezic cu spectru larg, care în ultimii ani a devenit o substanță ilegală în multe țări din cauza abuzului de droguri. În timp ce unii oameni de știință și profesioniști în domeniul medical dezbat utilizarea legală a medicamentului pentru tratarea depresiei și a tulburărilor de stres post-traumatic, alții s-au concentrat pe cercetarea experiențelor în afara corpului, ca efect secundar al drogului ilicit. La urma urmei, medicamentul poate deține cheia înțelegerii cauzelor din spatele unor astfel de experiențe. Am vorbit recent despre un studiu al ritmului creierului care duce la o experiență în afara corpului la șoareci, prin utilizarea ketaminei. În iunie 2020, un studiu similar de la Universitatea din Cambridge, Marea Britanie, a fost publicat în revista Scientific Reports, realizat de Nicole și Norton. Articolul a raportat constatările unui experiment pe oi care au fost injectate cu aceeași substanță. Rezultatele electroencefalografiei arată că a fost înregistrată activitate de înaltă frecvență a creierului. În timp ce odată ce efectul sedativ s-a diminuat, electroencefalograma s-a caracterizat prin perioade scurte de oscilații de frecvență joasă și înaltă. Probabil că această fază alternativă stă la baza stării disociative, ceea ce explică efectele psihotrope ale medicamentului observate la om. La cea mai mare doză, 5 din 6 oi au prezentat o încetare completă a activității corticale pe electroencefalogramă în câteva minute, după care activitatea cortexului cerebral a reluat. Este probabil ca acest fenomen să inducă o senzație în afara corpului care poate fi comparată cu o experiență în pragul morții. Și deși schimbările chimice din creier cauzate de ketamină nu sunt încă pe deplin înțelese, astfel de studii oferă noi instrumente pentru studiul mecanismelor de disociere, inclusiv ieșire în afara corpului. Experiențe în afara corpului. Frică sau revelație? Cum afectează experiența în afara corpului persoanele care au avut-o? Savantul olandez Elpine Boer a încercat să răspundă la această întrebare într-un studiu publicat în octombrie 2020. 171 de respondenți din Olanda au participat la sondaj. Aproximativ jumătate dintre ei au spus că au avut cel puțin o experiență în afara corpului, în timp ce alții au avut mai mult de una. Aproximativ 24% din respondenți au avut experiențe în timp ce se aflau în spital. Unii chiar în pragul morții. Rezultatele sondajului au arătat că, pentru unii participanți, pierderea de sine în timpul ieșirii în afara corpului a dus la o creștere a anxietății și a îndoielii de sine. Alți participanți au declarat că au privit-o ca pe o experiență spirituală pozitivă și ca urmare acum trăiesc mai intens. Aceștia au reușit să înțeleagă semnificația experienței doar după un timp, după ce au citit despre ea sau au vorbit despre aceasta cu alte persoane. Motivul diferenței în evaluarea unui fenomen neobișnuit, potrivit cercetătorului, este diferența în elementul spiritual al experienței participantului și factorul de atenție, care joacă un rol important în determinarea conștientizării. De exemplu, experiențele în afara corpului, în timpul meditației sau visării lucide sunt destul de frecvente. Acest lucru poate indica faptul că extinderea conștiinței de sine poate fi realizată prin practică. Studiul a fost publicat în octombrie 2020 în revista Religions. Un blogger celebru a împărtășit o poveste despre vise paranormale. În ajunul Halloween-ului, Jade Rasif, blogger și DJ în Singapore, a postat o serie de povești pe Instagram care descriu modul în care familia ei a experimentat evenimente paranormale în somn. La vârsta de 9 ani, sora mai mică a celebrității suferea de paralizie severă în somn. Potrivit ei, atunci când a petrecut noaptea în dormitorul lui Jade, a simțit pentru prima dată o prezență feminină în cameră. Sora mai mică a descris figura feminină ca o formă care plutea în afara găurii negre din camera surorii sale și care îi vorbea din când în când, șoptindu-i cuvinte la ureche. Fata înspăimântată a găsit articole online despre paralizia în somn, din care a aflat că descrierile prezenței altcuiva sunt destul de frecvente în rapoartele persoanelor care au experimentat fenomene similare în vis. Jade însăși a început să vadă o femeie în afara ferestrei dormitorului ei la vârsta de 12 ani, când a devenit interesată de tarot și ritualuri magice. Potrivit lui Jade, ea nu s-a temut niciodată de viziunile pe care le avea în visele sale.
dar era absolut sigură că o văzuse pe femeie în stare de veche. Familia fetelor a vândut casa și de atunci au schimbat mai multe apartamente. În ciuda acestui fapt, aceasta continuă să o vadă pe femeie în afara ferestrei, în visele ei. Deși mama familiei era convinsă că fiicele ei au deschis porțile către lumea cealaltă, această poveste demonstrează necesitatea de a răspândi conștientizarea fenomenului stării de fază. De exemplu, practicanții viselor lucide și experiențelor în afara corpului întâlnesc adesea evenimente similare, totuși puțini dintre ei își vor lua viziunile atât de în serios încât să se mute. Incidență crescută în carantina COVID-19 a paraliziei în somn la narcoleptici. Journal of Clinical Sleep Medicine a publicat un studiu în care oamenii de știință brazilieni de la Universitatea Federală din São Paulo au evaluat impactul pandemiei COVID-19 asupra pacienților cu narcolepsie. Aceasta este o tulburare a somnului în care pacienții suferă atacuri bruște de somn în timpul zilei, alternând cel mai adesea cu insomnie nocturnă. Potrivit unui studiu realizat de oameni de știință germani condus de Michael Rack, care a fost publicat în revista Sleep în 2015, pacienții cu narcolepsie sunt semnificativ mai conștienți de ei înșiși în somn decât oamenii sănătoși și chiar practicanții viselor lucide. De asemenea, sunt mai predispuși să sufere de paralizie în somn. Într-un nou studiu, 76 de pacienți cu narcolepsie au răspuns la întrebări despre modificările tiparelor de somn și trezirile matinale în contextul modificărilor stilului de viață în timpul carantinei. Simptomele precum cataplexia, pierderea temporară a tonusului muscular, paralizia în somn, halucinațiile și trezirile nocturne s-au intensificat. Pacienții au raportat de asemenea o creștere a fragmentării somnului. Mulți dintre ei au recunoscut că s-au culcat mai târziu sau nu au putut dormi mult timp în timpul zilei din cauza măsurilor de pandemie. Simptomele bazate pe anxietate duc la tulburări ale ritmului circadiene, ceasul nostru biologic, care la rândul lor amplifică manifestările negative ale tulburărilor de somn. Și în timp ce în cazul unei persoane absolut sănătoase acest lucru poate duce la un coșmar simplu, pentru un pacient cu narcolepsie consecințele pot fi mult mai grave, avertizează oamenii de știință. Studiul a fost publicat în octombrie 2020. După cum ați observat, acest subiect poate fi explorat. Pentru a nu rata noi videouri, dați-ne subscribe la acest canal și urmăriți-ne pe platformele sociale, unde publicăm zilnic. Linkurile sunt în descriere. Dacă vă place materialul oferit, vă rugăm donați pe site pentru a susține acest canal de știri. Vă așteptăm săptămâna viitoare.